Bună și bine ai venit pe canalul meu. Eu sunt Cătălina și astăzi îți voi arăta cum croșetez eu acest fulg de neam. Este simplu, ușor de făcut și rapid. Eu voi lucra cu un fir de bumbac, 50% bumbac și 50% fibre acrilice. Voi folosi o croșetă de 2,5 mm, nu prea se vede, dar aveți încredere. Voi folosi și o farfecă și am să mai folosesc și un ac. Bun, să trecem la treabă. Eu voi folosi cercul magic de mai multe ori, adică voi da firul pe degetul mic de 10 ori. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Voi încerca să-l iau de aici. L-am luat. Voi insera croșeta în mijloc și voi face un picioruș scurt. Voi mai face încă 15 piciorușe scurte. Unu, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 și 15. Voi insera croșetul aici, în primul ochi, de la primul picioruș scurt și voi face un ochi de legătură. Voi tăia acest fir ca să nu mă încurce. Voi face un ochi lanț. Jeteu
și voi intra în cerc să reiau firul. Și voi mai face asta de încă 5 ori. Jeteu, intru și iau firul. Jeteu, intru și iau firul. Încă de 3 ori. Jeteu, intru și iau firul. Încă o dată. Și a 6-a oară. Jeteu, intru și iau firul. Jeteu. Și acum voi trece firul prin toate ochiurile. Ușor, să nu se agațe croșetul. Dar croșetul s-a agățat. Așa că voi reintra. Am reușit. Fac un ochi, iau firul, fac un ochi de legătură și așa arată până acum. Voi continua cu un lanț de 3 ochiuri. 1, 2, 3. Voi intra aici cu croșetul și voi face un ochi de legătură. Iau și fac un ochi de legătură. Urmează un lanț de 4 ochiuri. 1, 2, 3, 4 și voi intra în același spațiu cu croșetul și voi face un ochi de legătură. Urmează un lanț de 3 ochiuri. 1, 2 și încă 1, 3. Voi intra în același spațiu și voi face un ochi de legătură. Un ochi lanț și continui la fel. Jeteu, intru în cerc, reiau firul și vom mai face asta de încă 5 ori. Jeteu, intru în cerc, reiau firul, încă 4, jeteu, intru în cerc, reiau firul, încă 3, jeteu, intru în cerc, reiau firul, 1, 2, 3, 4, jeteu, intru în cerc, reiau firul, 5, jeteu, intru în cerc, reiau firul,
6. Jeteu, trec prin toate firele. Și fac un ochi de legătură. Un lanț de 3 ochiuri. 1, 2, 3. Intru în acest spațiu care s-a creat când am făcut ochiul de legătură și fac un alt ochi de legătură. Un lanț de 3 ochiuri. 1, 2, 3 și intru în același spațiu și fac un ochi de legătură. Un lanț de 3 ochiuri. 1, 2, 3 și voi reintra aici ca să fac un ochi de legătură. Un lanț de un ochi și așa arată deocamdată. Vom continua să facem aceste urechiușe. Jeteu, intru în cerc, iau firul de 6 ori. O dată, de 2 ori, de 3 ori, de 4 ori, de 5 ori, de 6 ori. Jeteu, trec prin toate. Fac un ochi de legătură. Și un lanț de 3 ochiuri. 1, 2, 3. Reintru aici și fac un ochi de legătură. Un lanț de 4 ochiuri. 1, 2, 3, 4. Reintru. Un ochi de legătură. Un lanț de 3 ochiuri. 1, 2, 3. Reintru. Și fac un ochi de legătură. Un ochi lanț și continui. Jeteu, de 6 ori. 1, 2, 3, 4, 5 și ultima, 6. Jeteu, trec prin toate.
și fac un ochi de legătură. Un lanț de 3 ochiuri, 2, 3, intru aici, fac un ochi de legătură, un lanț de 4 ochiuri, 2, 3, 4, reintru, un ochi de legătură, un lanț de 3 ochiuri, 2, 3, reintru, ochi de legătură și un lanț de un ochi. Jeteu, intru în cerc, o dată, de 2 ori, de 3 ori, de 4 ori, de 5, de 6. Jeteu, trec prin toate, un ochi de legătură și continui cu lanțul de 3, 1, 2, 3, un ochi de legătură, un lanț de 4 ochiuri, 2, 3, 4, intru în același loc și fac un ochi de legătură și încă un lanț de 3 ochiuri, reintru și fac un ochi de legătură. Un ochi lanț, jeteu și îl vom face și pe ultimul. Voi puteți să faceți 4, puteți să lăsați 5, puteți să faceți cercul mai mare și să faceți 7, 8, depinde cum vreți voi, cum vă este vouă mai fain, mai frumos. Eu îl voi face și pe ultimul. Jeteu, intru în cerc, reiau firul, fac de încă 5 ori. 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5 și încă 1, 6. Jeteu, intru prin toate, și fac un ochi de legătură. Un lanț de 3 ochiuri, deja arată fain. 2, 3, intru în acest spațiu și fac un ochi de legătură.
un lanț de 4 ochiuri, 1, 2, 3, 4, reintru aici și fac un ochi de legătură și continui cu lanțul de 3 ochiuri, 3, reintru, ochiul de legătură și un ochi lanț. Voi intra în acest spațiu și voi face un ochi de legătură. Voi tăia firul îl trag pe spate mă voi ajuta de ac ca să ascund firul dacă văd bun și îl voi trage pe aici pe spate este de ajuns. Voi tăia și folgul de nea este gata. Sper că ți-a plăcut tutorialul meu și sper că ți este de folos pe data viitoare.